Mulțumesc. Eu o să încep cu o mică replică, deoarece nu mi s-a permis să dau o replică. Domnul Diacon a spus că domnul Ghimpu n-a votat Constituția. Domnul Ghimpu a votat Constituția, dar n-a votat anume articolul 11, ce este legat de neutralitate, pentru că s-a prevăzut. Cum poți să declari? Să declari neutru prin prezența armatei de ocupație. Nici o țară nu se poate declara așa aberații. Și acum stau și mă gândesc, ori atunci luna era plină, ori acum parcă luna nu e plină, dar stau și mă gândesc, oameni buni, am discutat atât de mult, măcar gândiți-vă câteodată unii, conectați limba cu creierul. Nu vorbiți niște lucruri, limba merge înainte, creierul l-ați uitat acasă. Și stau și mă gândesc, oare nu-i dovedit de istorie, oameni buni? Cu o țară mică nu poate fi neutră, nici economic, nici politic, nici militar. Afară de Elveția care este din centrul Uniunii Europene. Dar nu este o țară, care țară neutră? Despre ce vorbim noi acum? Sunt trei state țări neutre, nu mai mult. Nu mai mult. Și acelea cu care condiții și în ce condiții trăiesc. Despre ce vorbim noi acum? Domnul Diacov, tot spunea. Diacov, da. Ați auzit că cineva dorește să ne apere? Da, domn Diacov. Lumea ar dori să ne apere, dar noi ați auzit vreodată să ne adresăm la cineva să ne apere? În afară de Rusia? Niciodată. Armata 14, domnul Diacov, dumneavoastră tot spuneți, trebuie echilibru, trebuie să discutăm, trebuie să analizăm, sigur. Ați analizat, ați discutat, ați făcut echilibru din 90 încoace, ați fost tot timpul la putere, ați făcut bine mersi pentru dumneavoastră, dar haosul care este și dezordine care este cu armata 14 aici, de acum avem și oameni verzișori pe aici, vedeți ce se întâmplă acum, ați schimțuit, ați analizat. Și am ajuns la aceea că suntem ocupați până în ziua de astăzi. Domnul Voronin a spus un cuvânt, nu vreau să-l repet, că cineva ceva cu Republica Moldova. Da, domnul Voronin, într-adevăr dumneavoastră, când la puterea sovietică faceți cuvântul acela față de teritoriul Republicii Moldova. Într-adevăr, s-a folosit Republica Moldova în interesele dumneavoastră și încă la urmă ați născut, iată ce, trădători. Și ați născut trădători din neam și țară. Păi despre ce vorbim noi acum? Ori vorbim despre neutralitate, atunci haideți toți, punem mâna la mână, insistăm că armata 14 se dispară, să nu fim ocupați, atunci vorbim neutralitate. În caz contrar, despre care neutralitate vorbim? Când este interesul național, n-am văzut ca dumneavoastră să vă rupeți la intestine ca să contribuiți că armata 14 fie retrasă. Vă stimul, fiecare v-ați dus la Moscova. Acum ați născut ficiorașii dumneavoastră care îmbră, iau bani de la Moscova, provoacă fel de fel, cât mai rău în țară, cu atât mai bine pentru ei, bani mai mulți vin. Ei au haosul lor acum. Au venit, ce avem acum? Moscova și o delegat. Un bandit, un hoț și niște trădători din neam și țară. Iată cine a trimis Moscova acum la alegeri locale. Oare asta e neutralitatea noastră? Eu am și scuze, vă doare, domn Voroni, vă înțeleg, dar n-am ce vă face. Așa este născut dumneavoastră, este dumneavoastră discipul. Eu vă mulțumesc.